Mai mi-apare așa câte un clip, am văzut un clip de curând, nu știu dacă l-ați văzut, a venit ministrul finanțelor la televizor, a făcut o chestie extraordinară. A spus, e posibil să fim într-o recesiune. Asta a spus. E posibil. Zici că n-a citit toată definiția cuvântului și nu știa dacă încape în contextul ăla, momentul ăla, știi? Că așa eram și eu când eram mică, voiam să par deștept și eu aveam un cuvânt preferat, redundant, îmi plăcea să-l spun. Și mă întreba lumea, ce faci, Teo? E redundant. Mai flirtam cu câte o fată, ce redundantă ești. Eu nu știam ce înseamnă, nici el nu știa ce înseamnă, ca să nu pară proastă, nici mulțumesc. De fiecare dată. E posibil să fim într-o recesiune. Păi e ca și cum aș merge eu la gagică mea în momentul ăsta să-i spun, iubire, e posibil să fi pierdut toți banii la păcănele. De ce e posibil? Păi mai avem și salariul tău. Știi? E ca și cum aș merge la ea și a zice, iubire, e posibil să te fi înșelat. Cum adică e posibil? Păi vara mi-a dat 2 ani în familie, nu știu dacă se pune. Știi? Posibil să fim într-o recesiune. Ce aia recesiune, eu știu. Dar știu să explic cum știe să explice o mamă ce vrea. Întotdeauna. Când zice, dă-și mie aia de la aia de lângă aia altă. Știi? Dă se enervează după că nu știi. Eu știu ce e aia recesiune, merge mai departe. Ideea e că un semn clar al recesiunii, astea, eu folosesc cuvântul ăsta foarte mult, că cu cât îl folosești mai mult, cu atât pare că știi. Irelevant. Un semn clar al recesiunii, nu știu dacă ați văzut în ultimul timp o chestie la modă, ați văzut jucăriile la Bubu? La Bubu. E un breloc cu păr. De 4 milioane. Ce înseamnă 4 milioane? 400 de lei. Un breloc cu păr, la Bubu. De ce zic că e semn de recesiune? Pentru că lumea nu își mai permite să-și mai ia chestii scumpe, știi? Și nu-și mai ia parfumuri, nu-și mai ia genți, nu-și mai ia Mercedes sau, cum se zice, își ia la Bubu. Îți dai seama că într-un an de zile, dacă o ducem atât de rău, eu o să merg așa cu un cartuș de țigări și o să fiu cu la tutu. Aici, știi? O să mergi la țară, la bunică, tu le vezi pe bunică, tu la țară, că merge cu o sticlă de țuică adărnată aici. Ce faci, tata? Bine, ce e acolo, la țuțu? Știi? Merge atât de rău încât melodiile de la radio au început să fie fericite în momentul ăsta. Niciodată melodiile de la radio nu au fost fericite până în momentul ăsta. De ce spun chestia asta? Eu cred că melodiile de la radio reflectă fix cum ne simțim noi în interior. Da, fix cum ne simțim noi în interior. Că în momentul în care stăm bine și avem ce să mâncăm, avem ce să bem, ce să consumăm, ce să facem, atunci, în momentul ăla, încercăm să ne facem niște probleme și le scoatem afară, știi? Că cea mai mare problemă care e? Nu mi-am pus pail la macea. Dacă ai de toate. În momentul în care o duci rău, bă, atunci încerci să ascunzi. Atunci încerci să fii cât mai fericit posibil și să spui, te lovește optimismul, că altceva n-ai în momentul ăla. Și ești, Doamne, deci în locul ăsta în care m-am mutat eu, băi, atâta spațiu și atâta lumină în jurul meu și tu stai sub pola Basarab, știi? De ce reflectă melodiile alea? Uite, Delia, tu aveai o piesă. Iartă-mă, știu că s-a tot făcut treaba asta. Delia, tu aveai o piesă. Ce are ea și nu am eu? Ce are ea și nu am eu? Simplu. Aveau același lucru, de-aia nu era o problemă. Se făcuse un inventar, erau același lucru. Problema nu era de termen material în momentul ăla. Nici o problemă. Ce piesă e acum? Rare și mare? Tu cu mine de mână și atât. Atât, că altceva nu ne mai permitem în momentul ăsta. Mulțumesc. Și avem noi atât de special. Vezi, Doamne, tu cu mine de mână și atâta. Iubire, merge și noi undeva într-o vacanță. Nu, iubire, la o plimbare, tu cu mine de mână și atâta. Gata, e suficient. Măcar mâncăm și noi în oraș, avem ciorbă acasă, lasă, ce avem noi atât de special. E atât de rău în momentul ăsta încât nici măcar nu mai poți să mai ceri 1.000.000 până luni. Trebuie să zici, dă-și mie un gâr. Mulțumesc frumos, am fost Teodor Abagiu. Dă-ne un gâr.